Bine ați venit, dragilor din Zodia RAC, oriunde v-ați afla în această lume. Ca de fiecare dată sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta pentru luna septembrie, prima lună de toamnă. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia RAC, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care mă susțin și care sunteți deja aici prezenți. O susținere venită prin intermediul like-urilor, comentariilor frumoase, gesturilor voastre de apreciere și, desigur, fiecărui gând bun care vine din partea voastră, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Cei care vă aflați pentru prima dată aici pe canal, dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu ezitați, dragilor, să vă și abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Acum, dragilor, așa cum v-am obișnuit, la fiecare început de lună, când avem această lectură generală, spunem și câteva cuvinte, nu? Din punct de vedere astrologic, cum va fi această lună la modul general, după care vom vedea și pentru voi cam pe ce se pune accentul din punctul ăsta de vedere al energiilor astrale. Dragii mei, septembrie vine după o perioadă în care multe lucruri s-au schimbat, unele poate fără să fim pregătiți foarte tare pentru ele, dar dacă lunile de vară, în special iulie și august, ne-au cam pus așa în fața unor situații pe care nu le-am putut controla, septembrie vine așa cu energie un pic mai așezată. Asta nu înseamnă că prin minune totul se liniștește, nu, dar vom începe așa un pic așa să ne găsim locul într-o realitate care vedem foarte bine că s-a cam schimbat. Este nevoie de mai mult echilibru, de mai multă claritate, dar spre finalul acestei luni este nevoie de curaj. Curaj să decidem ce facem mai departe pentru noi. Nu mai suntem, e adevărat, în aceeași agitație ca în lunile anterioare, dar asta nu înseamnă că totul se va așeza așa fără niciun fel de zgomot. Avem o quadratură între Venus și Pluton chiar pe 15 septembrie, care va mai răvăși, va mai răscoli, scormoni pe acolo niște lucruri la nivel mondial, colectiv, că posibil să aducă și niște tensiuni, niște reacții puternice, da? Sau situații pe care unii oameni poate ar fi preferat să le lase acolo unde erau, dar asta este. Așa că septembrie nu vine să ne promită marea cu sarea, nu vine să ne promită că nu se va mai întâmpla nimic neașteptat, dar cel puțin vine cu șansa asta de a ne așeza puțin după toate schimbările din ultimele luni și în felul ăsta să găsim o direcție într-o nouă realitate cu care ne confruntăm până la urmă cu toții. Dacă vorbim de voi, de zodia voastră, la voi septembrie să știți că va pune accent pe comunicare, pe drumuri, pe acte, pe învățare, pe relația cu oamenii din jur. În același timp pot apărea schimbări sau clarificări legate de casă, de familie, iar finalul lui septembrie, atenția voastră se va muta mult mai puternic către carieră și către direcția voastră profesională. Cât privește munca, e posibil să aveți niște discuții importante, să aveți niște negocieri importante sau chiar să apară o schimbare în modul în care voi lucrați și către finalul lui septembrie să puteți deveni mai hotărâți în privința direcției voastre profesionale pe care vreți să o urmați. Dacă vorbim de bănuți, financiar, septembrie vă cere să fiți atenți la cheltuieli. Și, desigur, la anumite decizii pe care le luați în legătură cu casa, cu familia, se cere un pic mai multă organizare, pentru că asta vă poate ajuta să păstrați cât de cât stabilitatea bănească. Dacă vorbim de relație, în relație comunicarea va fi esențială, pentru că pot exista discuții despre ce facem cu casa, ce facem cu familia,
despre planuri pe care poate mulți dintre voi le aveți împreună. Mai ales dacă au existat în lunile anterioare lucruri pe care voi nu le-ați discutat. Septembrie, să știți că vă poate determina să le puneți în sfârșit pe masă. Cei singurei, la voi o apropiere poate începe printr-o simplă conversație, la un drum, la un curs sau prin intermediul unor persoane pe care voi le cunoașteți deja. Așa că fiți atenți la oamenii cu care comunicați, pentru că o relație poate porni într-un mod atât de simplu pe cât de neașteptat. Și acum, haideți să vedem și ce este important de știut sau cu ce iese în evidență fiecare săptămână întreagă a acestei luni septembrie. Și avem prima săptămână, Tigrul. Să faci ceva riscant pentru că vrei să, nu știu, îți asumi un risc pentru a profita de ceva anume, de o șansă. Poate să fie pe orice domeniu. Voi sunteți dispuși încă din prima săptămână să vă asumați un risc pentru a profita de o ofertă, de ceva care apare în viața voastră. Nu știu cât de inspirată va fi, cert este că în a doua săptămână avem Pădurea și niște lucruri neclare, o gândire destul de neclară, amestecată, aș spune. Avem aici, cum îi spune, Călimara, cred că îi spune, nu? Care are cerneală, probleme pe care trebuie să le rezolvați. E posibil să aibă legătură în succesiunea asta. Sunt niște probleme care necesită atenția voastră și aici avem Drum de munte. Să știți că indiferent, s-ar putea să dea rezultate, ceea ce voi vreți să vă asumați, chiar dacă la început poate fi neclar, dar ori vă ajută, pentru că de-al minteri nu văd de ce v-ați risca. Voi o faceți ca să rezolvați posibil anumite probleme rămase de ceva timp, dar indiferent cât este de greu, văd că ultima săptămână din septembrie e un drum către succes, e un drum către o realizare. Haideți să vedem și care este energia generală pentru dragii mei din RAC în luna septembrie. Care este energia generală pentru dragii mei? Fericire, și avem aici așa o frumoasă, sunt două chiar, păsări colibri. Ce ne spune? Veți găsi o încântare interesantă, o imensă încântare puteți găsi în lucrurile mici, care vă vor construi acele momente de bucurie. Foarte interesant de-al minteri. Ce este interesant aici? Faptul că spune că să cultive acele clipe scurte și delicate de bucurie, adică să le înmulțești cumva. Ce înseamnă asta? Că pe lângă faptul că puteți găsi o bucurie enormă în lucrurile cele mai mici, trebuie și hrănite și prețuite aceste mici momente de bucurie pe care le puteți avea. Septembrie vine pentru voi, dragilor, cu energie de întoarcere la lucrurile care vă fac bine, care vă fac bine vouă ca și suflete. Nu este neapărat genul ăla de fericire, wow, se întâmplă ceva extraordinar și ia uite cum viața se schimbă peste noapte. Nu, din contră. Eu văd acest mesaj care insistă pe lucrurile mici. O cafea băută liniștit, o întâlnire cu cineva drag, o veste bună, o zi în care pur și simplu te simți bine, un moment în care îți dai seama că ai din nou chef să faci ceva ce n-ai mai făcut de o grămadă de timp. Acest cultivate, acest a cultiva, cum să spun eu, a hrăni. Fericirea nu este doar ceva ce voi așteptați să vină din exterior. Fericirea o puteți construi chiar voi.
și să o hrăniți prin aceste mici lucruri pe care voi le alegeți să le lăsați în viața voastră și care vă dă o stare de bine. Iar pentru voi această energie, acest semn, mai degrabă aș spune, este foarte legat de emoție, de familie, de casă, de siguranța sufletească și mie mi se pare mesajul foarte, foarte potrivit pentru voi pentru această lună, septembrie. Să te bucuri de acele lucruri mici, dar atât de importante atunci când nu le ai. Haideți să vedem acum ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din RAC în luna septembrie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Încă o dată, ia să vedem. Și avem un 7 de bâte, ia uite aici, să se facă dreptate. Avem un cavaler de spade, zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător și desigur un 3 de bâte. Hei, dragilor dragi, nu știu dacă voi chiar nu, posibil pe planul ăsta al carierei, al profesiei, să nu participați la vreo manifestație, la vreo grevă, la ceva, posibil și acest lucru. Dar șaptele de bâte îmi vorbește de la locul de muncă de a susține ideea în fața celorlalți, de a refuza să acceptați ceva ce voi considerați, domne, este nedrept. Puteți fi puși chiar încă de la începutul lunii să vă apărați poate postul, proiectul, un rezultat sau să trebuiască să faceți față unei competiții pentru a vă păstra poziția, unei examinări. Cumva e o situație în care voi spuneți nu. Pe aici cumva nu trec peste anumite limite, încercați să vă apărați drepturile voastre, să țineți piept presiunilor care se pun asupra voastră sau pur și simplu să nu permiteți altora să vă ia ceea ce voi ați obținut, poate cu multă muncă. E clar că voi aveți ceva de apărat, nu renunțați ușor și unii dintre voi chiar puteți să vă aflați într-o poziție în care să trebuiască să susțineți această alegere sau acest loc de muncă. Avem un cavaler de spade. O să iasă așa să zicem un pic și cu scântei. Pentru că acest cavaler de spade e cineva care poate amplifica toate aceste lucruri sau să iau foarte rapid o decizie. Avem aici două variante. Tind să cred cu acest 3 de bâte că e posibil ceva să se rezolve în urma acestei decizii sau în urma acestei acțiuni pe care voi o veți face. De ce? Pentru că acest cavaler de spade ne vorbește de o energie foarte rapidă, foarte directă. Da? E cineva care va trece foarte repede la fapte, poate fi o decizie, o informație, dar poate să fie și o persoană foarte hotărâtă, directă, puteți fi chiar voi, dacă aveți ascendent în zodii de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător, cu atât mai mult. O gândire foarte rapidă, acțiune, cineva care nu stă prea mult pe gânduri pentru că știe că trebuie făcut ceva. Sau mai putem vorbi de o veste, cum am mai spus, o decizie, o veste, o informație care vine foarte rapid, se ia o decizie bruscă și sau poate o conversație, aveți o conversație foarte directă cu cineva, e o acțiune care apare și care cere un răspuns rapid, poate să fie și o ofertă legată de muncă, dar cum vine de rapid, așa și vrea un răspuns foarte rapid. Treiul de bâte îmi vorbește de un soi de așteptare în așteptarea unui rezultat
care vine de la distanță, posibil. E un prim pas. Nu știu dacă se va rezolva în această lună septembrie, dar cel puțin primul pas se va face. Primul pas se va face. Acum că această ofertă poate să fie legată de alt oraș sau din afara țării în care vă aflați voi. Cert este că vei primi un răspuns, poate chiar către sfârșitul acestei luni. Dar după ce ați făcut voi primul pas. Dar ceva eu zic că va începe să prindă contur. Asta vom vedea și la lecturile săptămânale viitoare. Pe partea banilor, cu cine vă certați voi aici? Cum cu cine? Cu cineva foarte încăpățânat. Avem un 5 de bâte. Probabil niște discuții vis-a-vis de niște proprietăți, e probabil cu o energie, nu știu dacă zodia Gemeni sau Berbec, vă spun ceva, este cineva foarte încăpățânat. Acum nu știu dacă pe bună dreptate sau nu, cert este că împăratul în această situație legată de bani ar spune că e cineva care ține sub control excesiv bani. Ori că aveți voi niște anumite datorii, ori că aveți anumite obligații financiare, dar, sau ori e cineva care încearcă să controleze banii sau chiar dă dovadă de zgârcenie. Aici rămâne să adaptați. Cert este că cinciul ăsta de bâte nu e întâmplător aici. E o ceartă, e o neînțelegere din cauza banilor. Ori că sunt mai multe persoane, sau e o anumită persoană care cere bani sau are pretenții, ori sunt niște cheltuieli care stau cam tot adunat, e o luptă pentru o sumă de bani sau pentru un drept. Mare atenție, pentru că împăratul poate reprezenta și o instituție, ceva de stat pentru un drept. Avem magicianul, zodia Gemeni. Magicianul pe partea banilor îmi spune ori veți reuși să găsiți o nouă sursă de venit, ori vă vine o idee, ori îți dai seama, stai mă că eu mai știu să fac și cu tare lucru. Ia să-l pun și pe lana, mai știu și o altă meserie. Acum mai am o variantă care știu că poate multora dintre voi nu le va place foarte tare, dar eu îmi fac datoria să vă spun. Veți fi poate tentați să faceți bani din metode nu tocmai cinstite. E posibil să apară tot felul de promisiuni care sună bine, dar ori nu au o bază reală, așa că atenție pentru că puteți fi păcăliți de cineva foarte priceput la vorbe. Nu folosiți toți banii pentru ceva ce sună bine, dar nu se poate verifica concret. Ăsta e avertismentul cu care vine această carte pentru voi. Mergem mai departe. Pentru cei care vă aflați într-o relație, avem un 6 de bâte, un rege de monede și un 3 de cupe. La voi, dragilor, zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. Interesant aici. Acest 6 de bâte, cel puțin începutul de lună, îl văd ca pe o situație în care treceți cu bine așa peste o problemă. Amândoi sunteți mândri unul de celălalt. Poate că unul dintre voi deja a avut o reușită pe care celălalt cumva o susține. Adică relația totuși este sigură, este asumată sau chiar puteți primi o veste bună care cumva să vă bucure pe amândoi. Poate să fie legată de soluționarea, cum bine am văzut, a unei situații financiare sau poate să fie legată de o energie de pământ, de cineva care are o anumită stabilitate din punct de vedere financiar. Este cineva destul de matur, destul de bine ancorat din punctul ăsta de vedere și eu aș mai spune că
Nu știu, poate să fie chiar partenerii voștri. Este cineva care își asumă responsabilitatea așa pentru familie, care oferă siguranță, care construiește o viață stabilă. Pe de altă parte, avem un 3 de cupe aici, un 3 de cupe care, dragilor, s-ar putea această veste pentru voi să aibă legătură cu un eveniment important, nu știu, din partea prietenilor, din partea familiei, sau să aibă legătură cu faptul că cineva din cercul vostru de prieteni, cineva din familie vă susține relația și contribuie foarte mult la traversarea poate a unor perioade mai dificile sau au contribuit foarte mult ca relația voastră, ca voi să vă reîmpăcați, să zicem. Eu văd aici cu acest 3 de cupe o lună în care, în sfârșit, lucrurile încep să se așeze. Să se așeze, să nu mai fie atât de tumultoase și poate că voi, dacă aveți și lună Venus sau poate ascendent în zodii de pământ, sunteți cei care stabilizați un pic relația sau partenerii voștri sau din contră cineva din exterior care cu care vă puteți întâlni sau puteți merge împreună la un eveniment sau pur și simplu voi ca pereche. E o lună în care vă așezați și aveți ocazia cu acest 3 de cupe să aveți și momente împreună, să ieșiți, nu știu, să mai vă și distrați în cuplu, că e o sărbătoare, că e eveniment important, că e cu prietenii, că e cu familia. Asta vă ajută foarte mult să treceți și să treceți de perioadele alea dificile și să vă mai așezați un pic. Cei care sunt singuri, avem un 4 de monede, ia să vedem. Voi încă sunteți agățați, nu știu de cine sunteți voi agățați. Voi nu vreți să renunțați la cineva. Avem acest 4 de monede, dragii mei. Voi căutați ceva serios, asta este clar, ceva stabil. Dar în același timp țineți cu dinții de anumite valori, de anumite principii, de ce căutați voi la o persoană sau, ținând cont că avem, nu știu dacă zodia Capricorn vă spune ceva, Fecioară, Taur, dar cu predilecție Capricorn, să văd eu că se pune accentul. Cei singuri aș zice că ori că apare o atracție foarte puternică sau întâlniți voi o persoană foarte seducătoare, așa, e o chimie imediată între voi, că poate să fie un început de poveste pasional și asta poate să fie. Că poate e cineva din trecut la care voi încă nu vreți să renunțați și asta poate să fie, să țineți cu dinții așa. Dar în același timp, eu aș spune că e cineva, într-adevăr apare un interes, dar tare mi-e frică să nu vă îndrăgostiți de cineva care mai târziu să vedeți că nu vă face bine, să aveți așa o atracție puternică de moment. Pentru că avem un cavaler de monede, să știți, este cineva care totuși, nu știu dacă se va mișca atât de repede pe cât credeți voi, este cineva foarte lent. Cineva foarte lent, că într-adevăr ar putea avea potențial să devină ceva serios și asta poate să fie. Acum, să mai vă dau un indiciu, poate să fie cineva prin intermediul muncii sau printr-un context practic,
până la urmă, printr-o acțiune. Este cineva care, să știți că nu își arată repede sentimentele. E posibil ca această început de relație, să zicem, să rămână mult timp încă în faza de început. Asta nu neapărat că acest personaj nu simte ceva, ci pur și simplu nu își mai arăta sentimentele. Nu face încă pasul. Chiar dacă există interes, se mișcă atât de încet încât voi la un moment dat nu o să mai știți dacă va face până la urmă vreodată pasul următor. De asta zic, ori are, și aici vreau să ajung, nu este total disponibil, ținând cont că avem diavolul aici, ori pur și simplu așa e persoana respectivă construită. Dar sunt lucruri pe care voi trebuie să le luați în calcul. Da? Deci, e într-adevăr atracție puternică, dar e posibil ori să fie indisponibil sau voi să vă grăbiți să intrați într-o relație doar de dorința asta de a nu mai fi singuri. Pe lângă faptul că avem și varianta în care voi să țineți cu dinții de cineva care nu știu eu cât de dispus va fi. Deci veți avea de așteptat. Până vă veți da seama, domne, e bine ce fac. Nu e bine. Asta depinde de fiecare dintre voi, cum percepeți aceste lucruri. O să vedem și la lecturile săptămânale. Haideți să vedem acum și care este mesajul grădinii secrete pentru dragii mei din RAC. Mesajul grădinii secrete, ce multe sunt, hai să mai încercăm. Pentru dragii mei din RAC, acum că mai ieșit, ia să vedem. Dă-i drumul. Dă-i drumul, eliberează-te. Luminează-ți propriul drum. Nu știu dacă e vorba neapărat de cei singuri, acum fiecare adaptează, dar e clar că sunt lucruri la care voi trebuie să renunțați, sunt lucruri la care nu vă mai fac bine și odată eliberați de toate aceste lucruri care le tot cărați după voi, se va lumina și drumul vostru. Încet, încet, e ca și cum faci curățenie pe o potecă care este plină cu de toate, cu dezamăgiri, cu rupturi, cu griji, cu îndoieli, cu temeri, cu frici. Odată ce începi să te eliberezi de ele una câte una, se limpezește și se luminează și propriul vostru drum. Cam acesta este mesajul pentru voi din grădina secretă. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare, când ne vom reîntâlni cu toții la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pastă. Și pentru luna septembrie, eu vă doresc un septembrie de poveste.